Bună și bine ați venit pe canalul meu de YouTube, Crista Rot. Am să vă fac astăzi o nouă etalare cu cărțile obișnuite, pentru că știu că vă plac acest gen de etalări. Va fi o etalare pentru următoarele 48 de ore. Această etalare va fi valabilă, este valabilă și va fi valabilă din momentul în care o vedeți pentru prima dată pe acest canal. Așadar, vă invit să vă alegeți una dintre cele trei variante, varianta cu piatra albă, varianta cu piatra verde va fi a doua și varianta cu piatra roșie roz va fi a treia. Gândindu-vă la următoarele 48 de ore și la ce vă doriți voi de la acestea și să vedem ce vor dezvălui cărțile. La ce vă puteți aștepta, care sunt energiile următoarelor 48 de ore. Și voi face etalarea pentru prima variantă, piatra albă. Da. Niște întâlniri, niște gânduri aici îmi apar, orică voi vă gândiți la un bărbat, la niște hotărâri legate de casă, de servici, de temei poate, sau de un divorț, poate să fie aici de o rupere, de o relație, o afacere, posibil ca voi să gândiți o întâlnire cu o prietenă, poate o prietenie cu o femeie, niște daruri, niște vorbe bune, întâlniri cu niște prietene. Deci piatra albă prima, da? Din ce văd eu aici la voi, voi foarte posibil să fi avut într-o aglomerație totuși un drum, o aglomerație, ori ați făcut un drum foarte aglomerat, cu niște îndoieli, ați avut poate și o mică pagubă, o mică pagubă pentru un dar mai mare, poate, adică ați așteptat poate cineva să vă dea un dar sau pentru un drum, aici îmi pare, ori foarte de curând ați primit un dar, dar pentru care totuși aveți niște îndoieli pentru acest dar. Poate să fie de la cineva brunet, o persoană mai brunetă. Ori voi sunteți îndoiți de un dar, ori că cineva mai brunet aici v-a adus aceste îndoieli de un dar pe care ori l-ați luat, ori nu l-ați luat întreg. Aici îmi pare puțin cam ciupit, să zic așa, acest dar. Într-o aglomerație, îmi pare mie aici. Că ați fost într-o aglomerație, ați avut poate vreo petrecere sau un drum aglomerat. În prezent aici îmi pare că voi în dragoste țineți niște lacrimi, țineți o schimbare unii dintre voi, poate e legat și de oameni cu funcție, legat și de un copil. Poate unii dintre voi, ați avut un proces în care ar trebui să vă decideți cu cine lăsați copilul, la cine rămâne copilul, orică ați avut o schimbare mai mare care v-a dus lacrimi cu un bărbat cu ochii verzi albaștri care a plecat la un drum. Poate să fie și acest lucru, e la un drum. Da, deci ține un drum la un copil sau cu un tânăr, acest bărbat cu ochii verzi albaștri, sau poate să fie o schimbare în oameni cu funcție pentru un copil care pleacă la drum, poate să fie și pentru o școală, pentru unii poate să fie și un examen care nu l-ați luat, poate și acest lucru, sau un copil nu l-a luat, asta îmi pare în prezent aici, sunteți într-o schimbare, dar cam înlăcrimată, cu o mică pagubă, deci am zis că parcă stați într-o pagubă. Paguba poate să fie și de un examen sau de un servici, de o chestiune, o amânare, poate ceva, dar în viitor, adică în următoarele 48 de ore, pe voi aici vă văd dacă sunteți o femeie brunetă, că veți avea bucurii, reușite, vorbe bune cu o femeie mai blonduță, o întâlnire cu niște prietene,
Deci aici îmi pare că voi sunteți într-o atmosferă plăcută cu niște prietene. Mai mi-apare și un tineret sau apare chiar o nouă prietenie pentru voi. Vești cadouri sau vă duceți poate la vreo aniversare, poate și acest lucru, sau la servici veți face vorbe bune cu o femeie. Deci acum în prezent posibil să treceți pentru... sau poate e problemă de sănătate, veți trece de această frică, teamă legată și de sănătate. Poate să fie în prezent o vizită la doctor, poate chiar cu copilul, dar îmi pare că totuși se rezolvă cu bine problema cu copilul, aș putea să spun, pentru că nu mi-apare necazul. Dar cu toate că există griji, neliniști, un drum, poate trebuie să faceți un drum la medic cu copilul, pare această situație în următoarele 48 de ore, sunt niște discuții în acest sens, cu niște îndoieli, da? Apar aici niște discuții, dar îmi pare vorbe bune, reușită, bucurii, sprijin, împlinirea unei dorințe, poate și datorită unor femei, femei poate să fie dacă v-ați gândit la copil sau la o situație legată de legislație, poate să fie că sunt mai mult femei acele persoane care lucrează pentru voi, pentru a vă ajuta în problema voastră. Sau la serviciu aveți o întâlnire plăcută cu niște prietene sau colege sau în afara casei cu niște prietene. Da, aici o femeie pare să fie și cu un copil cu ea, cu reușită, sau veți face o prietenie, veți primi un cadou, sau voi ca femei puteți da un dar unei familii, unui cuplu. Da, poate să fie și acest lucru, poate să fie vorba și de un botez aici pentru unii dintre voi. Da, să dați un dar pentru un botez, să fiți, vă duceți la vreun botez, la vreo aniversare, căsătorie, poate încheiere de căsătorie, că aici fiind o femeie tânără cu un tânăr, poate să fie vorba și de o încheiere de căsătorie. Că văd și aglomerația asta, cu toate că aveți niște îndoieli legate de dar, da, de drum, poate, de dar, de drum, există această schimbare cu lacrimi, dar poate să fie vorba și de chef, că mi-apare aici bucurii cu lacrimi, deci poate să fie vorba și de chef. Această schimbare, poate lacrimile sunt și din cauza drumurilor legate, poate de sănătate, poate să fie și acest lucru. Deci, în 24, în 48 de ore, pentru voi aici văd reușite, da? Da, aglomerație, vești care vin. Vești care vin. Aveți totuși niște îndoieli, dar trecătoare, care se taie din cauza cuiva de verde, cu ochii verzi albaștri, poate să fie femeie, poate să fie bărbat. Da, deci aici niște îndoieli, aici niște neplăcerile acestea cu lacrimile acestea trecătoare, îndoielile acestea vin din partea unei persoane, fiecare funcție, fie că e o persoană văduvă, despărțită, divorțată, poate să fie că ați trecut printr-o văduvie, poate, sau aveți de-a face cu o persoană care a trecut printr-o astfel de situație, să e o persoană puțin mai agresivă, mai rece, mai distantă sau mai autoritară, poate chiar autoritatea statului. Aici vin niște neplăceri, vești neplăcute, dar sunt înșelătoare, trecătoare, da? Deci nu se taie necazul. Cam asta e ce văd. Hai să vedem și la dar. Aveți reușită de dar, în special cu un bărbat șaten. Văd aici un bărbat șaten care aduce o mare reușită, poate chiar o moștenire. Unii dintre voi poate că veți avea o reușită și legat de o moștenire, fie de la un bărbat, fie voi ca bărbat, poate veți avea de servici, de bani, de cadouri, aveți o reușită în orice caz, întemeiată, poate chiar o propunere în căsătorie, orică am zis că vă duceți la cineva șaten aici, poate să fie maslă întreagă și bărbatul și femeia să fie la fel. Deci mi-apare aici că apare o astfel de situație cu bucurii, cu temei. Ia să vedem dragostea. Întâlniri în casă, în așternut, cu dragoste, cu o persoană șaptenă. Deci o reușită foarte frumoasă și în dragoste. Deci pentru cei care v-ați ales varianta pietre albe, în 48 de ore aveți o reușită, așadar... În dragoste, temei, poate chiar un eveniment de sărbătorit, o reușită și de bani. Deci stați foarte bine în 48 de ore, cei care v-ați ales varianta albă. Și haideți să vedem și la varianta pietrei verzi. Ce vă așteaptă în 48 de ore?
Un bărbat brunat. Oh, niște hotărâri, poate, și legate de dar. Aici îmi apare o lume multă, aglomerație și la voi. O reușită de la drum. Aici îmi apare, voi aveți o reușită. Ați trecut printr-o reușită, voi ați avut, poate v-ați gândit pe curând o prietenie, ați avut de curând o atracție puternică față de cineva. Sau ați început o nouă prietenie. E un tânăr aici care gândește, v-a gândit, sau voi sunteți această persoană care v-a gândit această reușită, întâlnire, bucurii, drum lung. E cineva care face drum aici, aveți sau aveți niște prieteni la drum, o familie, poate să fie și acest lucru. Ați făcut vorbe bune, ați avut reușite, poate și câteva mici daruri de vorbe sau de cadouri. Aici mi-apare o reușită pe care o ține, a ținut-o la un drum, fie că voi cu o prietenă, într-o nouă prietenie, fie cu partenerul vostru, da? Sau ați primit vești de la această familie care are o reușită la drum, dar are un succes, o realizare, o dorință pe care și-a îndeplinit-o la un drum, o schimbare. În prezent aici îmi pare că pe curând puteți avea și pe curând veți avea niște schimbări. Poate unii dintre voi aici îmi pare că vă vin musafiri în casă, poate aveți o schimbare, poate sau unii dintre voi poate în prezent ați avut o întârziere, poate și legată de de servici, sunteți acasă, da? Dar îmi apare că apare o reușită pentru voi prin oameni cu funcție chiar. Unii poate chiar primiți vreo propunere în căsătorie, o casă, un temei, un serviciu acasă, ceva se întâmplă, există o schimbare aici la voi, stați într-o schimbare. Mi-apare o femeie blondă în casă cu un bărbat cu ochii verzi albaștri sau cu funcție, cu o schimbare, cu o reușită. Da? Lacrimile de dar, în viitor, totuși, atenție la niște, o să aflați de niște lacrimi de dar. Aici, pagubă de dar pare să aibă un bărbaș alten, într-o aglomerație pare să fie o pagubă de dar. Deci poate să intrați, orică e vreun control, orică e în atenție, pare mai multă lume parcă e implicată în această pagubă de dar sau treceți mai mulți în această situație, dar trecător, e ceva trecător, da? Deci se taie în cazul. Voi stați într-o reușită, într-o schimbare, în trei puncte, 3 zile, 3 ore. Se produce o schimbare, dar foarte frumoasă, foarte reușită. Aici voi, dacă sunteți brunați, veți primi niște vești în casă, niște discuții vor fi, sunt niște discuții în casă și de un act, de un mic dar, de o mică pagubă. Voi, ca femeie brunătă, țineți acest act, această veste de casă, de la cineva brunățel. O gândiți această mică pagubă de acte, de casă, poate de un nou contract. Se produce o schimbare, dar paguba îi trece la, se iese, poate să fie paguba a fost din cauza unor persoane, o persoană blondă, o persoană unui cămătar, poate o persoană mai necinstită în afaceri, da, mi-apare mie aici, ia să vedem cu dragostea. Reușita în dragoste, oare femeie blondă sau cu ochii verzi albaștri? Pare să fie o femeie, orică e văduvă despărțită, ori e o femeie care nu-i tocmai, cum să zic, are două fețe, un caracter așa mai, poate mai imorală într-un fel sau altul, da? Deci nu e tocmai sinceră această femeie, că mi-a ieșit când de tobă, când de verde, de să măsluie cartea, deci pare să fie o femeie, sau poate că voi cu încă o femeie, poate voi cu mama, voi cu sora, voi cu o prietenă, poate să fie un fel astfel de situație, sau două femei. Aici îmi pare, sau sunt niște bârfe, niște discuții din cauza unei reușite în dragoste. Poate să fie și o astfel de situație. Da, este în. Din cauza unui temei. Din cauza unui temei aici, din cauza unui divorț sau poate pentru cineva care nu vrea să aveți temei și dragoste, poate să fie și acest lucru, da? Deci din cauza acestea sunt aceste bârfe răutăți pentru această reușită în dragoste din partea unor bărbați care, aici pare să fie o situație din ce văd eu aici, că atenție la anturaj, că e foarte posibil să fie în jurul vostru niște interese mai puțin cinstite legate de relații. Adică mai degrabă să se câștige bani decât să se fie dragoste și căsătorie. Da? Deci să câștige bani prin relații,
Dar nu, să nu fie cu căsătorie, nu cu dragoste. Deci, da, aici mi-apare așternut cu bani, mi-apare reușite de bani, reușite de așternut, de drumuri, dar nu de casă, dar nu de temei și dragoste. Da? Deci aici această schimbare, voi stați în această schimbare într-o reușită, dar aveți în spatele vostru aici această situație care parcă vă urmăresc aici să vă schimbe, să vă aducă pagubă de dar, să vă aducă niște schimbări, răstoarne să zic așa reușitele voastre, dar voi le țineți. Deci voi veți avea reușite, dar totuși fiți prudenți la această pagubă de dar, că e posibil, v-am zis, aveți a face cu o femeie blondă sau brunetă, sau e o femeie fățarnică, care încearcă să producă niște schimbări, să duce în casa unui bărbat cu funcție sau unui bărbat cu ochii verzi albaștri. Dar acesta ține succesul, reușita pentru, dacă voi sunteți persoană brunetă, pentru voi și o femeie brună cu ochii verzi albaștri, sau sunteți voi cu o persoană cu ochii verzi albaștri care țineți reușita și această femeie vrea, de fapt, ea reușita, poate să fie și o astfel de situație. Acum depinde la caz la caz. Cam asta e ce văd pentru următoarele 48 de ore și pentru voi, deși voi stați într-o reușită, dar este cu și întors la voi, fiți prudenți. Și hai să vedem și la a treia variantă, varianta cu piatra roz, să vedem la voi cum vor fi următoarele 48 de ore, la ce vă puteți aștepta, ce reușite puteți avea. Un drum lung îmi apare aici. Cu greutate, voi țineți în inima voastră, poate, sau ați avut o greutate din cauza unor prietenii, unui anturaj, sau sunteți gândiți un necaz, poate și acest lucru. Vă gândiți la o greutate, la o neliniște, o boală. Da. Aici voi ați avut, v-a venit în casă un dar sau o mică veste de la un bărbat cu ochii verzi albaștri, poate. Ați primit vești, dar musafir la drumul de seară, ați avut niște discuții, poate, în casă, cu un bărbat cu ochii verzi albaștri sau cu o femeie brunetă, cu niște tineri, poate, într-o aglomerație. Ați avut o întâlnire într-o casă sau musafiri, legat, sau discuții legate de un dar în casă, da, de, nu știu, să plătiți ceva pentru casă, o factură sau ceva. Da, aici mi-apare așa o situație. În prezent aici, totuși, atenție că îmi pare că aveți niște lacrimi pentru o schimbare, dar se taie necazul, vă vine cu reușită. Sau pentru că o greutate, o schimbare, niște lacrimi care le-ați avut voi, o greutate care ați avut voi, un doliu, o despărțire, o rupere a unei relații sau unui servici, păreți că stați într-o reușită aici cu un bărbat șaten, îmi pare, în prezent, iar în viitor totuși veți fi într-o aglomerație, dar cu multe îndoieli. Pe curând va fi poate și o întâlnire cu o femeie șatenă. Faceți un drum. Voi ca femei șatene păreți că țineți un drum. Un drum pentru o întâlnire poate cu cineva, pentru a vă vedea cu cineva sau un drum pentru servici. Dar sunteți într-o aglomerație aici cu îndoieli. Fiți prudenți, da? Pentru că voi aveți un drum. Acest drum care sunt discuții de un drum lung. Da, poate sunt legate și de apare un blocaj, poate. Da, veți primi vești legate de drum, o aglomerație. Poate trebuie să faceți, orică să lucrați la drum, orică să lucrați de schimb de seară, de noapte, poate. Sau primiți seara niște vești despre o întâlnire, o aglomerație undeva. E vorba despre ceva acte sau o propunere de servici pentru într-un nou colectiv, poate să fie și acest lucru. Da, apare o propunere de orică o propunere în căsătorie, orică de un nou serviciu, de o schimbare de casă, poate, și acest lucru, să vă mutați în casă cu cineva și aveți niște îndoieli, nu știți ce să faceți. Sau e vorba de cineva cu ochii verzi albaștri sau șaten, poate aveți de ales între două persoane sau între două variante, două serviciuri, două case, ceva de genul. Sau pentru unii poate să fie vorba și că trebuie să vă duceți la vreo încheiere de căsătorie undeva, la cineva. Aici pentru dragoste țineți niște discuții, dar și îndoieli, ceva pe curând legat poate și de un cadou, de un dar sau de, atenție să nu fie și vreo înșelătorie în dragoste.
aici pare cineva care totuși, sau sunteți voi în inima voastră, în gândurile voastre, neîncrezători de un dar pe care trebuie să-l primiți, pe care trebuie să-l pe care îl așteptați. Trebuie să mai faceți drumul, dar îmi pare că vă ridicați cu dar în casă, da? Și cu musafiri în casă, cu toate că aveți niște frici, niște temeri, niște îndoieli sau probleme de sănătate. Cam asta e ce văd și la voi, la a treia variantă pentru următoarele 48 de ore, deci vor fi ori liniștite și reușite doar că îndoielile acestea trebuie să le scoateți voi. O să auziți totuși de necazul unei femei cu ochii verzi albaștri sau de o văduvie, poate să fie și acest lucru, de o femeie singură sau despărțită, că există această schimbare, dar care se taie. Așadar, acestea fiind spuse, eu vă mulțumesc că ați fost și astăzi alături de mine pe canalul meu de YouTube, Crista Roth, și vă doresc în continuare o zi plăcută și să iubiți și să fiți iubiți. La revedere!